Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine ați venit la spectacolul fotbalului micilor campioni. Astăzi, pe acest teren, două echipe pline de energie și entuziasm sunt gata să ne ofere un meci de neuitat. Pasiune, zâmbete și dorință de victorie. Asta vom vedea astăzi. Mingea e la centru. Echipele sunt pregătite și începe meciul. Gata, Pandare. Aber die haben einen Tag. Sehr gut! Não, no seguinte, está difícil aqui na hora, não é nada, amigo. Vai, começa a ver. Filha, puta que eu ia atrás de você. Foi embora, ligação. Se simte emoția debutului. Fiecare copil dă tot ce are mai bun. Uite cum pasează. Joc simplu, dar inteligent. Fix ce vrei să vezi la fotbalul de bază. Primele minute sunt despre curaj, atenție și multă dorință. Tribuna e în picioare, părinții aplaudă, atmosfera e superbă. Să mă, ce vreau să afirm, bă, nu știu cum e. Da, la voi nu mă auzi, bă. Apoi tu la voi, ca să-l vadă și ceilalți părinți.
și bate. Eddie. Bravo! Oi, și bine, s-a închis unghiul. Da. Tu? Bă, dar noi n-avem apărare? Du-te, Alex, du-te! Hai că bine! Hai, Patricia! Bă, dar noi n-avem apărare. Bă, dar unde ești, mă, Robert? Nu-i niciun de lăsă mai mare. Păi dați direct la târțare. Adrian! Păi haide! Haide, Andrei, da, și! Ce-ați, Andrei? Da, Matei! Nu m-a dat, nu să și ieși înapoi, Alex! Ei! Alex, ești central, ești central, poate îl fădea pe ăsta, mergi Andrei, nu mai aproape. Haide, merge și n-ala de dacă ești jucat în față. El e apărător fundat. El e apărător fundat. Andrei, careu! Vezi, dar nu stai cu unul, nu e Patrick mai în spate, la marginea careului, Patrick, acolo, Patrick. Uică Cezar, uică Cezar! M-a dormit în mașină. Bravo, Cezar! Mai repede, se blochează! Cezar, rămâi în spate, mașini, du-te mai dreaptă! Cezar, poarta, Patrick! Dă-te Patrick, Alex! Rămâi pe loc! Dă-te Patrick, Patrick! Dă-te Victor, sau Patrick! Știi! Bravo, David! Hai, Victor, hai! Haideți, Alex! Hai, Victor, e amici! Dă-mi partea asta! Nu ce mai spate! Spate! Bine, hai, Patrick! Apropie-te, coboară cu Alex! Alex! Bine, Edi! David, ai strâns bine! Patrick! Patrick! Fiecare poate. Edi, mai aproape de poartă, Edi. Pleacă deja, pleacă, Alex! Da, Victor, haide-te! Pleacă, Victor! Alex, du-te centru deja! Alex, Patrick, Patrick, acum mai sus, uite-te, uite-te!
nu știe unde să bate aur. Alex! Voi care-i faptele? Patrick, vino mai aproape, nu stai chiar așa de mult. Bagă-ne ea, Patrick, bagă-ne ea! Patrick! Du-te, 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 bate! Bravo, Deni! Foarte bine, David! Bravo, David, bravo, David, bravo! Bravo, David! Uite-te! Patrick, ei băteau, bă! Alex! Alex! Poate înapoi, Toni! Am făcut. Dar nu dacă... Așa, scapă-i, Alex! Alex! Bravo, Alex! Vezi, prea mult vă duceți toți la minge! Uite-te cum stați în ora voastră! Rămâneți de la minge! Hai, Andreea! E atât de calmică. Păi eu urlam de mă la altă tare. No, du-te că-i calm. Cât era cotor aici. Vai de capul meu. Uite-te, uite-te! David! 17 privirea doar în pământ. Bravo, dau direct la el! De la margine, de la margine! Te duci prea mult cu ea! Mai în spate, Cezar! Dani mai sus! Ce joci, Fabi? Ce joci, Fabi? Poate-li! Poate la margine, Patrick! Fabian! Da, Victor! Da, David, și vezi mingea, Dani! Să la poate! Ia și el, David! Nu avea ce zic, mă. Ce cauți tu să primești? Ți-am zis că-ți intră astăzi. Hai, stai pregătit acolo, e foarte bine. Mai durează mult, Fabi? Pierde, mă, ce? Da, David, ia-o-le! Foarte bine, Alex! Deci fă la margine, haide, Cezar! Deci fă, Dani, la margine! La margine, Dani! Bani piciorul! Hai că vin zi, nu avem alergători acum. Bagă, pap! Așa, Patrick! Victorian! Hai, Fabi! Wow, ne-au prins, acum e gata. Hai, Matei, nu lăsa! Hai, Patrick, ia mână! Hai, ia mână! Hai, ce nu-i mână? Alex! Ouliu, ouliu! Ce facu? Yes! Dar cine e asta? Eu nu-i prea mult pe teren, bă. Haide! Alex! Mereu! Uite aici, om liber, Alex! Hai, Zian, hai, Zian! Da, Dani! Poate de acolo mingea! Bravo, Alex! Vlad, în partea cealaltă, Vlad! Bravo, Alex! Hai, Patrick! Străposeze și dau de pas! Andrei, lângă el! Mai repede, Denis! Atent, Matei! Vlad! Ține zona ta! Da? Nu așa, David! Andrei, mai sus, Andrei! Alex!
Bravo, David! Protejează, David! Foarte bine! Ridică mai sus, Jean-Pierre, tati! Ridică mai sus că te julești! Așa! Și celălalt! Jocă-ți înainte, haide-te un pic, Că zgârie ăsta! Bravo, Alex! Haide! Hai pe Nicolo, Vlad! Vlad! Și Nicolo cu Andrei! Hai! Hai că a fost! Hai, Zizi! Hai, Zizi! Aoleu! Hai că e cu tine! Hai că e cu tine! Hai, Zian! Așa, ai, Dumnezeu! Alexandru, ești atacant! Alexandru! Ești atacant! Alex! Dar pasă mai mult! Mai mult! Alex! Dar pasă mai mult! Alex! Matei tăcărat! Dă-i bă peste, bă! Bravo, Edi! Haide, Teren! Jucați-vă mai mult! Alex! Haide! Alex! Vlad, atacă mingea, Denis! Hai, Alex, intră pe centru sau Denis! Calm, Edi! Caută pas! Hai că ia! Urcă, Zian! Ce faci, mă, tati? Du-te, Ale! Prea tare și-o dat-o, mă! Prea tare și-o dat-o, mă! Vă vă urtați între voi, mă, ce faci? Eu bat! Dați-mă în careu! Ioana, Irei! Ioana! Aici! Bate careu! Bate-te, Andrei, acolo în fața lui, în fața lui! Nicolo la Andrei! Haide, sus! Ia cu tine la margine, Andrei! Haide, Andrei! Băi, mâine! David aproape! Alex, ce faci? Alex, ce faci? Uite, te ajută Ioan, Narcis! Așează la Ioan! Ușor depărtați, vă replică Andrei, ușor de pune la tine, Andrei! Sunteți, Alex! Singur, Alex, pune-o jos! Singur! Hai, Zian! Roșu, bate-le! Da. Andrei! Edi, hai mai sus când vine. Așa, atât! Bine! Edi, când a atacat, urmă mai sus, că dacă tot dă, să poți să ieși. Ce vrei, stai portă? Matei, hai mai sus. Pleacă, Naci! Tu la Patri! Ce e asta? A zis tu la Patri, că oprește-te la Patri! Nu te pe Alex! Hai, Denis! Oară de cea! Hai, Denis! Oară de cea! Că Ioan! Hai, Matei, nu lăsa! Foarte bine, Matei! Bravo, Matei, bravo! Sau eu! Hai înapoi, Matei! Hai, mergi!
nu eram aici. Nereglementară. Viteza, Alex, pass! Sergei! Cezar, poți să uși Cezar. Cine dă-l faci? Hai, David! David, vezi că e noastră potența Vigi, nu? Denis, haide! Alex! Matei! Andrei! Andrei, stai mijlocaș central, da? Bună pasă! Haide! Vă încurcați unul pe altul din nou! Dinacis, nu te-au plecat! Foarte bine, dar uite-te! Asta, Iurea! Acela, pe mare, Ioan! Care e un lor I-au dat-o rău și el nu m-a mai pus picior. Urcă Ștefan! Da, ne-au dat-o rău. Urcă Ștefan! Uite care e Ștefan! Uite-l, David, cum stai și te uiți, David, îl vezi din fața ta și totuși... Nu le vezi, nu! Te duci, rămâi să-l duci. Da, Patrick, atent, Patrick! Hai, mă, pe Patrick, Andrei! Între Naci și Patrick! Haide, Andrei! Nu, dar ce l-a trecut în el. Bă, ce faceți, bă? Haide, viteză, pleacă, Dian! Hai, Zizi, hai, Zizi! Du-te, Andreea, du-te! Parcă li frică, mă, fă. Ceava, bă, dacă nu e unul din aia să coordoneze, Lucas sau... Era meseriaș. Hai, Andreea, dă-i, tati! Gol, gol! Hai, Zizi, hai! Gol, gol, gol! Încă o dată! Hai, Patrick, bravo! Hai cu Zian, hai cu Zian! Lasă-mă! Atacă, Ștefane! Șut, David, șut! Hai, Patrick! Eu, Hai, Zizi, hai, Zizi! Hai, Zizi! Bravo, dă pasta, atent! Bravo! Hai cu Andreea, stai! Stai acolo, Patrick! Eu. Urcă, Ștefan! Edi, tragi lângă tine! În stânga! Unde pleci? Hai, mai cu tupeu, tata! Hai, tati, hai cu tupeu, da? Hai că se poate! De la minge, Ștefan! Andreea! Singur, singur! Hai, Ștefan! Viteză! Capul sus! Hai, Andreas! Bravo! Haide, mă! Hai, Ștefan! Uite la joc! Haide! Hai, Zizi! Bagă piciorul, Dian! Hai, Matei, bravo! Hai, Matei, hai! Bravo, băi! Liniță de așut! Mă, și așut! Foarte bun tupeu, cred că e pus! Matei, uite! Matei! Uite, Matei, uite-te cât de nepregătit e! Uite cât de nepregătit e! Aoleu! Bine, Edi! Dai-o deja! Bravo, Eduardo! Hai!
Hai, Ștefan, așa! Dă-o, dă-i drumul odată! Hai, Zian, atent! Trei colegi, ai dat din la adversar. Nu lăsa David! Pune la capăt, Cezar. De ce? Hai, Ștefan! Bravo! Așa, mă, dă-i pe contraatac. Hai, Patrick! Hai, Alex! Nu trebuie! Hai, Patrick! Bravo, Edi. Foarte bine. Dă și mai tare. Mai tare. Îi pui pe contraatac. Ca și că el acum povestește și nu mi-aude. Mai povestește-o, țărănico. Hai, și Matei, fața! Șut, Andreas! Hai, Patrick! Ai 5 minute. Bă, Dani! Haide, Andrei, haide, Alex! Dă Patrick, dă tare! Urcă, Patrick, urcă! Hai, Patrick! Hai, Patrick! Bagă-te, Patrick! Fără frică! Bravo, Andrei, top, Andrei! Așa, așa, așa. Alce, dar scoate aici la dată. Perfect, ține teren. Sighicează pe care. Dați-le mintea să facă. Hai, Patrick! Haide! Andrei, și așa să mai Dani! Haide, Andrei! Bravo! Hai, Matei! Haide, Alex! Aoleu! Aoleu! Hai, Matei! Bravo! Bine, Edi! Hai, Alex, bine! Puteți, Alex! Bravo, Alex! Du-te! Bravo, Alex! Du-te, Alex! Șut, Alex! Hai! Da! Aaaa! Hai, Andreas! Bravo, Alex! Bravo, Alex! Bravo! Așa, mai cu tupeu! Bravo! Hai, că mai 5 minute! Zic și eu mai două. Hai să plimbăm mingea dintr-o parte în alta, păstrați-vă loc! Hai, Dani! Hai, Dani! Bagă piciorul, Zian! Bagă piciorul la el! Aulu, aulu! Bine, Alex! Hai, David! Hai, Matei! Haide, bagă-te! Alex! Bagă piciorul, bravo! Matei! Hai, Matei! Bine, Eduardo! Da! Da, ce Dumnezeu ăsta merge până la linie, mă! Și ce o regulă! Da, se dea mai tare! Nu, mă, dar vine el, știi? Vine el că n-are forță, știi? Și vrea să mai ia câțiva metri. Hai, Iurea! Patrick! Intră cu tupeu! Bine! Hai pe Dani! Brata! Ce se închide, mă? Alex, în centru, da? Dă-te Andrei, haide, Andrei, atacă mingea! Haide, Alex! Foarte bine! Totul! Ăla știe, mă? Ăla știe. Patrick! Hai, Zian! Stai acolo cu el, Zian! Calme-vi! Hai, Andrei, aleargă, Andrei! Dani, aici, Dani! Fugi până acolo și... Ma! Aleargă și noi vorbim! Haide! Edi! Cheamă-i că-s 3 liberi! Andrei, acolo, bravo! Haide, e singur! Și Alex! Nu cred! Aulu! Ce bine dat! Mamă, ce bine ce-ntră!
Ăla, da, știe bine. Îi ajută. Aha. Oare că iau pentru ei înapoi, Vlad, la locul tău, Vlad. La locul tău, Vlad. Urmărim jocul, da? Oare, Andrei, după el, Andrei, uite aici ai omul. Și tu trebuie să stai cel mai sus. Așa. Hai să luăm acum. Alex, ai stat prea departe. Ai stat prea departe. Mamu. Ieși, Edi. Hai, David! De ce nu dau pasii cu platul? Andrei, de ce nu dau pasii cu platul? Hai, Nea Matei, Matei! Pleacă, Dani! Hai, David! Cine înțeles? Deși, n-ai două la Alex. Cudu, s-a uitat să mai fluierăm? Nu, păi, dar mi-apare mie aici cât era. Ian! Ia geaca pe tine! Ia-ți geaca! Hai, Fabi! Are acolo! Mamă, iar mi-a prins ăștia. Ia unde-i? Hai, Dani! Hai, Dani! Ia o bluză de acolo pe el dacă este. Ce faci? Alex! Unde Alex? Hai aici. Dani! Hai, Dani! Eu, Denis! Vorbim! Denis! Hai, Bine, Alex! Hai, David, hai! Hai, David, nu lăsa! Hai, Crăciune! Bravo! Bravo, Matei! Hai, David! Aoleu! David, 3 pase, toate greșite. Adversarul la care ai dat pasa direct de 3 ori de driblat. Nu-i bine. Înțelegi? De 3 ori urcă dacă ai spațiu. Urcă Sebastian. Aici, și Denis, hai de Denis, cum eu plec? Ia la poartă, Denis. Bravo, Alex! Mai poți? David, te-am întrebat ceva. Corner, trec în spate, corner. Mai sus, Andrei! Mai sus, Andrei! Capul sus! Hai! Dani, lângă-l! Andrei, bă, unde-i, mă?
pas, Andrei. Zi! Da, nu-i nimic, mai așează o dată. Mai dați față, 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 mergi! Față! Alex! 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 Hai, Patrick! Hai, Patrick! Mai departe, Andrei, bravo! Hai, Crăciun! Bine, bravo! Denis, atenție că erai nou, noi, Denis! Degeaba e aici! Bun! Dă-i jos, Andrei, mai repede! Cezar! Hai, Cezar! Lângă mine! Hai, Dian, hai, Dian! Nu pierzi, Ian. Nu pierzi. Bravo, bravo! Bine, bagă pe tot! Nu mai vezi aici? De ce nu duci așa să mai vezi? Bine? Nimic! Nimic! Așteaptă Denis! Faul, faul. Doar Alex, hai de la centrul terenului. Jucați deja. Edi. Edi. Ieși. Patrick, ești portar? Alex! Alex! Haide, mama! Nu lăsa, mama! Hai, Matei, nu lăsa! Da! Bă, dar ce mă curcă arbitru. Denis la bun.
39, cât e scorul? Păi tu crezi că știe? Nu știe. Lasă. 6-1. Nu te mai du atât de jos! Stai mai sus! Nu te mai du atât de jos! Acum ți-am zis! Zice că nu știe. Nu, mă, 6-1. Alerge, repede! Sau pe Andrei! Hai, Denis! Toci, mergi înapoi dacă mai duci! Bravo, Victor! Și! Bravo, Victoraș! Urmărește! Bună centrarea! Da, Denis! Hai, Dian! Atenți, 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 hai, nu vă demoralizați, că încă se poate. Treci. Cezar! Nu-ți bate. Mai rău, mai rău. Peste mine! Hai, Zizi, hai! Nu renunțați! Bravo, Denis! Grei! De ce te grăbești? Denis, vede! Mamă, și cât mai că se face beznă. Bravo, Andrei, că ai urmărit! Ataca, Naci! Așteaptă, Naci, să acolo să înceapă! Nu te mai duci, doamne! La Victor și caută pas! La Victor! Bravo, Naci! Optiste minute. 18 minute. Nu, e fri, 18 minute. Da, nu ce? Da. Mamă, nu știu. Ce contează dacă nu e unul de la ea? Nu, suflet. Iată-l de aici, la marginea careului. Narcis, pe marcă, pe Narcis! Narcis, nu ajunge acolo, mingea! Ești acolo! Mamă, ce rău se vede. Mai retras un pic Cezar, dă pe Cezar! Dă pe Cezar! Nu intra Cezar, așteaptă-și rândul Cezar! Cezar, dacă ești pe linie nu poți să dai gol! Așteaptă la mari! Nu batai! Alex, ce faci? Anaci, scan Dani, desfă Ioan! Da, Dani, dă la tine mingea! Dă la tine mingea, Dani! Hai, Alex! Iese! Ioan! Ioan! Patrick! Uite-te! Pas! Patrick! Dă-i mai! Patrick! Oh, Dă-i! Bravo, Dani, ești pe margine!
Faul, faul. Ești bine, Paul? Dă pasă la băi. Patrick, mai sus! Patrick, mai sus! Acolo, Patrick! Bă, Dani! Acolo, Patrick! Mai jos, Alex! Alex, mai jos! Acolo! Și! Foarte bine! Joacă mici! Hai! Hai, Patrick! Patrick, hai aici! La cameră, Patrick! Patrick! Las că e bine. Mamă, ce frică. De ce așa ușor? De ce așa ușor? Uite altul, de ce așa ușor? Hai, bă! Hai, Patrick! La tine, Victor! Victor acolo! Dă pasă în Florida, da. Da, Victor, ce acum? Du-te atâta! Dă pasă în Florida, da. Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! Bravo! Bravo! Mai departe! Hai, David, hai! De la Patrick, hai! Bravo, mai departe! Hai, Dani, hai, te la joc, Dani! Alex, da pas, mai repede! Ana, Dai pasă, da! La pas! Vino! Nu le fac. Așa, dar du-l dincolo, că nu e aproape imaginea cealaltă. Nu mă seau. Bate-te, rămâi. Oară un pic, Dani. Ia un pe trei. Prinde-o! Uite, ajută-l pe Andrei, Dani. Care are nevoie Andrei de ajutor? Da, Dani? Hai, dă-i! Ștefan, e colegul tău, Ștefan. Andreea, ce faci? Vrei mai lași? Ia! La cine, Cezar? Bravo, David. Du-te, Matei! Du-te, Matei! Cezar! Apără, apără. Bine, dar dă drumul la minge! Bravo! Da, da, ci sunt dreapte! Afară! Mai serios. Bravo, Matei! Mă, dacă te-a înghețată la... Să pasă înainte! Hai de atent! Mama, nu mai se vede. Bravo! Haide, ne așezăm! Denis! Cred că mai bine filmat cu camera. Hai, Zizi! Hai că acum o recuperăm. Tricou, da, David! Ce tricou? Alex! Ce rău se vede. Bă, Dani! Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! David! Acho că a luat-o bine. Bine! Bă, nu era gol. Ma, chiar o apăra bine. Da, o apăra bine. Au avut două poziționări mai nașpa.
Da, e normal. Dar chiar a apărat bine. Mamă, ce coare băiatul ăsta. Patrick, nu intra, plecat, mărește mingea. Hai, Narcis! Ia Vigeni și joacă! Nu trebuie să mă ascult. E repede! Urcă! La portanai cu stai! Hai Zizi, hai Zizi, hai Zizi! Hai Zizi, pune piciorul Zizi! Alex! Boistule! Ia faci cu stângul! Foarte bine, Fabi! Haide, ne așezăm din nou! Are, are! Edi, hai mai sus, tata, foarte bine, hai mai sus! Nu mai sigur să dai pas, aveai 3 colegi în fața ta, David. Uite-te, acum toți pasii tău au rămas gol. Să dai pasii un coleg care e în fața ta. Iei deciziile, David, ia deciziile cele mai bune și cele mai simple. Andrei, lângă el, Andrei, haide Narcis! Uoleu! Andrei, foarte bine ai venit acolo. Țiși, cred că îngheață fitul. Îngheață fitul. Odată în față. Lasă, că revin, Hai lua și cu palma, hai lua și cu mingea. Alu Alex ce dați? Lui Alex? Oh. Eu am crezut că e Andreea. Păi așa mi s-a părut, că e înalt. Păi de-aia mă știu că m-am văzut că stai calm așa. Mi-a adus mie geacă cu hai, Alex! Dă-i geaca mea! Noroc are ideea. Nimeni, bă, în apărare, bă, nimeni, bă. Narcis! Calma, Andrei, așează-te eu! Andrei! Narcis, e offside, Narcis! Hai să vezi! Mișcă-le! Mișcă-le! Davide, Te mai încolo. Fabi, ai dormit? Fabian! Andrei! Andrei, haide!
Alex. Dă-te mai așa. Urcă! Hai, Andrei, desfă Cezar! Așează la Cezar! Da, Ioan, da, Ioan! Ține-te-le, Ioan, ține-te-le! Bă, te plimbi? Nu, mai sunt 5 minute. Trei, sigur. Matei, dă pas, tate. Ăsta, Matei. Apropiați, vă unde puși, băi, Matei? Unde, Doamne, iartă-mă, tot puși atâta? Haide, haide, lasă-l, urmărește! Haide, Andrei! Andrei, haide, Denis, haide, Denis! Hai, Denis! Hai, Ioan, bate cu ea! Denis, mișcă! Haide, Denis, urmărește, Denis! Hai, Alex, mișcă, ce te pe Cezar, Andrei, ține-ne! Ține, Ioan, ține, Ioan! Lasă-l, mai contează. Da, urmărește! Joacă-te înainte! Ăla la tip principal. Îi arăt aici proba video. Ceea ce se mai vede nimic. Edi. Lasă-l, Andrei! La care, uite. Are. Patrick! Hai, Țină bine unghiul fiul tău astăzi. Chiar bine le țină. Johnny oprește că e frigii, gata. Hai, ultimul minut. Patrick, mai aproape de așa. Da, Denis, ia ta, e aici.
Denis, ești acolo, Denis! Și fluierul final al arbitrului. Se încheie un meci spectaculos. Două echipe care au luptat cu dăruire, un duel plin de energie și zâmbete. Felicitări micilor fotbaliști pentru spectacolul oferit.